Și zice, păi unde vrei să mergi? Și i-am arătat pe hartă și că nu prea vrea toată lumea să meargă acolo. E un peisaj ăsta, n-am nicio treabă, efectiv sunt singurul străin pe aici. Continuo en la casa de Dios. Peligroso? Sí, era peligroso. Si. Mamă, ce e aici? Mamă. Foarte dubios pe aici și miroase îngrozitor, nu știu, nu cred că sunt într-o zonă prea bună după cum arată. Și pare fi un cimitir. Criminalitate de 100 de ori mai mult decât avem în România. Aici se uită lumea mult mai ciudat pe mine. Au dat foc stadionului, frate. Dacă vine să credeți că e posibil așa ceva, au dat foc stadionului și au murit foarte mulți oameni. Ziceți și voi o părere, cum vi se pare că arată această capitală, cel puțin în imaginile astea? You put a gun to you Yes. in your head, on the street? Yes. Deci arată ca ultima. Mamă, bă, nu cred că sunt într-o zonă prea bună. Bă, am văzut un copil cu armă. Am văzut un copil cu mitralier, a făcut stânga pe acolo. Bună ziua și bine ați venit la un nou vlog, dragii mei prieteni. În momentul de față mă aflu în San Salvador, capitala din El Salvador. Mă scuzați că e un pic vânt, sunt pe un rooftop aici. Bine ați venit la un nou vlog. Astăzi o să vedem cum arată cel mai rău famat cartier în care am locuit probabil vreodată. Fără să vreau, mi-am luat un Airbnb în unul dintre cele mai rău famate cartiere de aici din San Salvador. Drumul din Santa Ana, al doilea cel mai mare oraș din El Salvador. Până aici, povestirile șoferului de Uber care ne spune cum a fost amenințat cu arma la cap ca să-i dea telefonul și cum a fost jefuit pe stradă. Cât de sigură e țara asta și o scurtă poveste despre singura țară din lume care a intrat în război datorită unui meci de fotbal. Bine ați venit la un nou vlog, vă rog să dați un like, subscribe, comentariu și vă urez vizionare plăcută! Mă aflu în Santa Ana, al doilea cel mai mare oraș din El Salvador și haideți să vedem cum ajungem de aici. Bine? Da. Cum ajungem de aici în San Salvador, capitala El Salvadorului, pentru că voi merge acolo pentru câteva zile să filmăm, să ne uităm, să vedem, pentru că e o capitală foarte periculoasă și vă dau spoiler, stau în cel mai rău famat cartier. Asta este, băieți, n-am știut, am văzut după ce am luat Airbnb-ul și am zis, bă, nu anulez rezervarea, hai să mergem și vedem ce se întâmplă, cât de rău poate să fie. Așa că bine ați venit la un nou vlog, nu uitați să dați like, subscribe, comentariu. Așteptăm primul autobuz, luăm autobuzul 8 de aici până la Metro Centro, adică la mall-ul de aici din Santa Ana și de acolo autobuzul spre San Salvador. Așa arată autobuzul. Biletul costă $35 dacă e de ăsta nou, cum e cazul ăsta, sau 20 de cenți, pardon, sau 25 de cenți dacă e de la mai vechi. Fiți atenți aici, ăștia n-au butoane. Se trage, vedeți jurul ăsta verde, se trage de ăsta, frate. Și acum am înțeles și că diferența dintre 25 și 35, să coborăm aici la mall și noi. Deci 25 de cenți e autobuzul mai vechi care n-are aer condiționat și 35 ăsta care are aer. Deci ăla e sau care am venit autobuz cu aer condiționat și asta sunt fără. Uite, vedeți, asta e 20 de cenți. Deci diferă în funcție de condiții prețul biletului, deși destinația e aceeași. Și probabil dacă vrei cu aer mai aștepți, că nu vin cu aceeași frecvență. Și din ce am înțeles ar trebui să fie la fel și pentru și pentru San Salvador, adică pentru ăsta care merge de aici până în capitală. Gândiți-vă că fac cam 2 ore, distanță de vreo 70 ceva de kilometri. Se merge foarte greu cu luăm pe pod sau pe aici. Ăștia au văd că iau pe aici, o iau pe pod, că e mai safe. Autobuzele spre San Salvador, teoretic, trec la fiecare 15-20 de minute. Aici pe pod se vând diverse.
Și astea sunt autobuzele, uite la cu aer condiționat ar fi bun dacă l-aș prinde. Și autobuzul este numărul 201, ar trebui să fie. Tare podul ăsta. Uitați-vă și voi, prieteni, cum să bate lumea pe autobuz. $1.30. Cred că n-are... $1.30, mă, pentru 2 ore. $1.30 până în San Salvador. Sau 1.35, nu știu, cât mai multe aici. E plin autobuzul. Zice doamna că e full, deci nu mor. Mai bine mai aștept 15 minute decât să stau în picioare în autobuzul ăsta. Prima țară în care văd că se vând medicamente pe stradă, gen cum vând ăștia, nu știu, la noi, unghiere, chestii ștergătoare, și vând medicamente, frate. Am prins autobuz, hai dacă avem și loc. Nici nu m-am mai uitat la loc, dar... Quanto? $1? Unu? Deci $1, mă, mâncava sufletul. Dacă vine să credeți. Opa. $1 pentru 2 ore. Hai să mergem mai spate, că e liber tot autobuzul. Deși v-ați drângănit ca toate alea, dar măcar avem tot locul. Și așa arată biletele. Cred că pot fi folosite în aceea zi, că nu pare să aibă o dată bine, la $1. Bine, pentru oameni de aici poate chiar folosesc, nu știu. Și număr de WhatsApp aici, vedeți. Tare. Da. Hai să vedem o oră. Sperăm să ajungem cu bine, sperăm să fie totul bine. Partea nașpa, vă dați seama că la banii ăștia nu avem aer condiționat, desigur. 36 de grade. Am ajuns în terminalul de autobuze de aici, din San Salvador. Ia vedeți oamenii aparate. Uite ce aparate oamenii ăștia. Astea mecanice. Interesant. Cred că trebuie să ies pe aici. Problema este că am dat programare pe Uber, că am văzut în cât timp ajung, să vină Uber-ul, frate, să mai... Nu, gracias. Taxiurile astea nu se iau niciodată. Nu-mi place să iau taxiuri de nicăieri decât dacă nu există variantă, gen Uber sau altceva. Sau autobuz sau orice. Dar ideea e în felul următor. Mi-au refuzat comanda, frate. Și am întrebat în autobuz și mi-au zis oamenii că da, nu prea vor să meargă. Nu prea vrea să meargă toată lumea în zona în care vrei tu să mergi. Că le-am zis că, bă, îmi refuză ăștia comanda, ce se întâmplă, gen că am nume străini sau de ce? Și zice, păi unde vrei să mergi? Și i-am arătat pe hartă și că, nu prea vrea toată lumea să meargă acolo. Așa că sperăm să ne ia cineva într-un final și să vedem de ce naibii e atât de periculos sau de ce se ferește lumea. Hai să comandăm un Uber de aici, de la stradă. Dar cred că mă duc încolo, nu știu în ce direcție trebuie să merg. Și acum aici Uber-ul e fix aici și nu acceptăm, zicem 6-8 minute preluare, dar nu acceptă. Nu vor, frate, să mă ia samba. M-am gândit, bă, fiți atenți ce fac. Merg în... că eu trebuie să merg în direcția aia, merg un pic în direcția aia până la prima intersecție, pentru că ce vând ăștia pe aici, frate, toate chestiile. Pentru că probabil că e autogara asta sau ce e, stația asta de autobuz, terminalul ăsta, și nu prea se bagă lumea, că e foarte aglomerat sau cine știe. Așa că vreau să o iau pe aici, de scuici. A un super precio. Siempre cuidamos su economía. Somos Și așa Marca. ne obișnuim și cu vibe-ul orașului într-o zonă, că știți cum e. Buenas! Se uita la mine fix așa și zic, o să-l salut. Știți cum e vibe-ul de gara de nord, de gara Basarab, cum e și la noi, sau de la Lujerului, pana mea, de la unde avem aia de auto, parcă la Lujerului, sau la Păcii, pardon, la Păcii, în București. Aia de autocare, de de autobuze, de ce? Am să văd așa cum e vibe-ul de capitală, uitați, sandvișurile astea arată bine. Deci bine ați venit în San Salvador, capitala El Salvadorului. Uite, Adidas. Mamă, mă simt ca în obor. Bine. Da, deci important în momentul ăsta față pentru mine este să văd cât de periculoasă e zona, să văd dacă chiar e nevoie să schimb cazarea. Deși, sincer, mă îndoiesc. Cred că viața asta
În 3 ani aproape de călătorii, 2-3 cazări am schimbat maxim. De obicei sunt atent la ce aleg și tocmai asta duce la a nu-mi schimba ideea inițială. Dar, o să verific dacă am telefonul, că telefonul îmi trebuie. Da, este. Dar, ideea este că acum chiar nu m-am interesat deloc de cartiere, de zone, de nimic. Merg așa, haotic. Și sper totuși zona să nu fie atât de rea. Vedem. Hola, buenas. Oh. Oh, gracias. Gracias. Gata, băieți, în sfârșit am reușit. Ah, ¿tú necesito el code? El código, sí. Sí, 69 ¿Sí? 88. ¿Cómo es esta barrio? ¿Santanita? Sí. Fíjese que es tranquilo. ¿Tranquilo? Sí, ¿qué es lo que quiere ir a ver ahí? ¿En pasado? ¿Cómo? ¿En pasado? El pasado. Sí, en pasado fue muy peligroso. Sí, era peligroso antes. Sí, ahora no. Ahora no. Sí, gracias. No. Allí venden antojitos. No sé si conoce el chilate, Ajá. buñuelos, pues ahí hay una famosa venta de ese. Ah, aquí es tranquilo, es ok. Ok. Bine, deci am scăpat, zice, de alte cartiere care ar fi. Zic că a fost periculos, dar nu mai e. Dar asta o să vedem în vlogul următor, când o să discutăm despre situația de aici din El Salvador mai mult. Momentan hai să vedem totuși cum arată. Așa arată drumurile. La prima vedere așa e interesant San Salvador. Nu știu ce să fac 4 zile aici. Dar am scos gagici mișto. They put a gun to you Yes. in your head Yes. on the street? Yes. There was this time that I actually was walking to a friend's house, Mm-hmm. and this guy was coming over, Yeah. and I didn't think for a minute that he like take off his shirt, Yeah. and I thought like, what, he's flirting with me or what? Yeah. But no, he was like showing me the gun, and I was like, oh shit. Okay. He stole my phone. Ah, he stole your phone. Yes. What year happened this? That was like, 7 years ago. 7 years ago. So before this new president. Yes. Okay. We arrived? Thank you. Yes, it's Okay, here. thank you so I much, know sir. where, but- Yeah, it's there. Bă, stai, povestea asta că cu 7 ani, bine, zicea că cu 7 ani, frate, ăsta e cartierul, mă. Se pare periculos? Hai să vedem, acum 7 ani l-a amenințat cu pistolul la cap, frate, și a luat telefonul, ești nebun. Trebuie să-mi iau cod de aici, stați așa să vedem. Frate, aici sunt mai Airbnb-uri, vezi, pe partea asta, al meu e aici, practic 1-2, ăsta e. Băi, ești nebun, câte de-astea au ăștia, frate. Deci, ce mă sperie pe mine foarte mult la casele astea este că au ușile astea, frate. Înseamnă că nu e atât de safe dacă bine, pot să înțeleg. Dar pe cartierul, așa, la prima vedere, oricum să ieșim imediat să dăm o tură. Hai să vedem care e camera, că nu știu care e. Cred că asta e. Fix de aici, ori asta. Un office sau asta, nu știu. Hai să încercăm. Cred că asta. Asta este și lumina aprinsă, nu știu de ce am lumina aprinsă, dar e ok. Bun, și ăsta este Airbnb-ul meu, fraților. Doamne, cât de bine miroase. Și în sfârșit am și o cameră ca lumea. Pat frumos, televizor, mă, sper că am și Xiaomi, asta ar trebui să aibă Netflix. Miroase foarte, foarte bine, îmi place mult de toate ustensile. Ia să vedem ce avem aici. O cană, am băut și niște cafea, ar fi fost bun niște cafea. Că vă cam ăsta. Era bun niște cafea, trebuie să cumpăr niște cafea.
filmul pe aici, dar nu văd. În fine, avem frigider care îngheață, deci e bine. Robinet pentru nu știu ce. Dar e foarte cald, deci au lăsat geamul deschis. Să punem asta. Închidem. Lăsăm asta ca să ne impacienteze. Bun, am la aer. Blană. Și îmi place, am un birou, asta nu știu, măsuță, scaun am și scaunele, deci am și un birou să editez. Bine! Ce dor îmi era, bă, să am un birou să nu mai editez în pat sau pe alte cafenele. Uscător de păr, fier de călcat, un numeraș, o lampă și baia, bă, ești nebun, baia e chiar bine. Bă, mamă, și miroase bine. Bă, îmi place Airbnb-ul ăsta. Uite, asta e unul dintre Airbnb-urile pe care îl pot recomanda. Și nu știu, cred că nu, cine vine în Salvador? Da, fine. O să las în descriere acestui videoclip, că poate să oameni interesați, sper să ajungă. Să vedeți Airbnb-ul ăsta, dacă vă interesează. Dar doar după și doar dacă ies acum afară și verific dacă găsesc un bungalow. Să dau mai tare, cred. Doar dacă mi se pare safe, după ce ies afară, pentru că nu vreau să recomand la nimeni ceva ce nu poate fi safe. Nu vreau mai cu frate, vreau turbo. Gata. Așa, și să găsim un magazinel. Deci, let's go and let's see. Lăsăm pașaportul în casă. Asta e asta. E puțin defect ăsta. Merge? Merge, mă, merge. Așa. Și cred că e un apartament cu mai multe, s-ar putea să fie altceva aici, nu știu. Stați așa să... Și închidem. Închidem, invers, așa. Gata. Și acum... Pac. Da, mi se pare tricky ca au chestiile astea la casă, dar e de înțeles poate că, uite, aici e camera mea, acolo e camera de la baie. Să întreb unde e un magazin. Pe aici, hai mă să o luăm să vedem cum arată cartierul ăsta. Rău famat. Da, un frate zicea ăla mai devreme că i-a pus pistolul la cap și că el, ce face mă ăsta, că își dădea tricou și că ce face frate ăsta, îmi arată că se dă la mine sau ce vrea să-mi arate care abdomen. Și că ăla după aia ți-a ridicat tricou, i-a arătat frate, tu vezi că am pistol aici și i-a luat telefonul. Da, ia uite. Oricum eu nici nu pot să realizez, mă, putea să-mi zic că lumea și mi-a zis lumea că aici e periculos. Eu nu pot să-mi dau seama. Nu știu, dacă arată așa cum arată ăsta, eu nu aș zice că e periculos. Cred că încolo e un magazin, cred. Nu știu, vi se pare? Sper că e ca Costinești, așa, nu știu. O fi fost. Ce, și-a spart asta să-și bage motorul aici. Nu te chinui să scoți, verde. Lo siento, disculpe. Una tienda de aquí? Aquí nomásito en esta cuadra. ¿En la izquierda? Aquí pegado. Hay que... Ah, aquí, ok, enfrente. Carro blanco, Ok, gracias. Ce unde e mașina asta? Carro Blanco. Cred că unde e mașina e mare. Da, mă, cred că am văzut bine că e un magazin. Am vrut să mă bag lumea seamă și eu să văd cum sunt vecinii mei. Da, mă, deci cu toată inima aveți în descriere Airbnb-ul dacă vă interesează. Mi se pare safe, mi se pare legit. Și hai să vedem ce găsim. Uite, avem și magazinele aproape. E ce trebuie. ¿Dónde yo puedo comprar? Le voy a preguntar a él. Sí, tú puedes. Nu bere, frate. Am o bere rece. Hai să vedem. S-ar putea în față pe aici, pe undeva. Hola, cervezas de dónde puede comprar? ¿Cerveza? Sí. Vaya, andate allá, No, mira. cerveza en mi casa, por beber en mi casa. Ajá, vaya. Allá ve, está el celeste, está la blanca, la verde, la azul, la siguiente blanca. La 7 blanca. Ahí Ok, está ok. el rótulo de cerveza. Ok, gracias. Dale ahí. Gracias. Gracias. Hai mă, să mergem. Dacă nu, oricum mă întorc la asta și eu, că vreau să-mi iau și ceva de snacks-uri și așa. La rotula, la rojo, la verde, la
Mi-a enumerat toate mașinile de aici, dar eu nu înțeleg mare lucru oricum. Bă, vedeți că accentul diferă, frate. Oricât a zice eu. Uite aici sunt vopstorie de nechigerii. Georgiane, uite, ți-am găsit băieți. Comedor, aici e, mă, Comedor los alimentos. Almendros. Ce citesc, mă? Mamă, ce e aici? Mamă. Hola. ¿Tú tienes cervezas por comprar? ¿Cervezas? Sí, ¿Sí? ¿De qué cervezas tú tienes? Pilsener, pero solamente de Grande. botellas y chiquitas. Ok, no es problema. ¿Cuánto cuesta una? No, ok, no te filmo, no te filmo. Va. Abajo, Hay una sí. tienda. Ok, gracias, muchas gracias. Adiós. Stați, mă, că doamna avea doar bere de aia la sticlă și zicea că trebuie să-i aduc sticlele. Zic, bă, frate, bine, doamnele. Și zic, bă, frate, nu stau să aduc sticle, că o să uit, ești nebun. Și nu cred că avea doamna încredere în mine, adică părea așa, gen, bă, nici nu vreau să mă filmez, nici nu vreau să-ți dau bere. Așa că hai să mai luăm pe aici. Ce o plec în cartierul ăsta și vorbesc cu oamenii? Ia uzi. Garaj ceva. Lucrează la negru, băieții, alea închise de aia. Deci după motocicletele astea zice că mai am un magazin. Bă, unde m-a trimis doamna aia, mă? Gata, e acolo. Hola! Da, deci acolo e un magazin. Bă, se uită lumea, vezi că aici se uită lumea mult mai ciudat pe mine. Gen în față de Santa Ana, unde nu se uita nici nimeni. Aici parcă e lumea mai speriată, cam cameră, cam aia. Hai să vedem dacă găsim aici ceva. Hola, buenas. ¿Tú tienes cerveza? Ok, dame dos grandes. Y tú tienes salutarias. No lo sé cómo se llama, agua con gas. De limón y hay simple. Ahí se den. ¿Cuál es la total? ¿Tú tienes una bolsita? Gracias. Gracias, hasta luego. Nu se ascultă fără meu și bag cocos. $9, că mi-am luat țapă, că cred că mi-a zis alte prețuri când a... Ba nu, mă, cred că 1,30 era apa, cred că era bine, mă. 1,30 apa, 4 ape, 4,30, cu 6 și ceva berile. Așa, da, mă, nu, cred că e bine, cred că n-am înțeles eu cât costa apa aia minerală. Dar e cam scumpă dacă o doză de apă minerală e... Bă, nu știu, am dat mult pe ele oricum, dar e un magazin de stradă. Asta este, băieți, donați și voi $9 să mă simt fericit. Glumesc. Da, mă, pare legit, pare safe. Ne întoarcem acasă și probabil mai târziu să ieșim să mâncăm ceva pe aici, prin altă zonă, nu știu, să vedem ce găsim pe mers sau poate comand și testăm calenghel acasă, nu știu, să vedem ce variante avem. Nu mai știu pe ce stradă am venit. Bă, se ferește lumea, frate, să nu apară pe camere, că parcă zici că îi dau la știri, parcă zici că sunt toți criminali sau infractori. Sau bine. Gracias! Y me ha dejado una. ¿Qué? Me ha dejado una. Ce că ar trebui să-mi dai și mie una. Da, am doar două, doamnă, două berici. Da, mă. Nu mai puteam de cal, frate, și de-aia am lăsat un pic aerul să meargă și aveam poftă de ceva rece. Și Lay's de-astea, gen chipsuri sau ceva, n-am mai mâncat de o grămadă de timp, ești nebun. Hai să mergem acasă și ne auzim mai târziu, băieți. Bă, ce nu v-am zis cum se numește cartierul. Cartierul se numește Barrio Santa Ana. Unde Barrio înseamnă practic cartier, din ce știu. Și Santa Ana este numele. Let's see, băieți. Go. Go. Eu am și VPN-ul activat, cred, dar n-ar trebui să încetinească mult. Bă, vezi că pe download 100, ce mă? 70, 80, 100. Bine. Bă, sunteți nebun, n-am avut până acum net de genul ăsta în toată America Centrală, deci mă rog, Guatemala și El Salvador momentan. Și upload-ul e bine, 20 de mega upload, e bine și pentru vloguri. Bă, stați mă că mă uitam pe aici să așez asta, să bag așa și am văzut, frate, am cafea, mă, deja, deci Airbnb, corect. Dar vedeți, la ăștia e granduită, sfărâmițată mai mare, așa am observat că e în America Centrală. Aici sunt filtre sau cafea, cred că astea se pun în ăsta, nu? Ca să nu murdăresc ăsta sau? Se pune în ăsta, bănuiesc, și curge apa pe aici cu presiune. Așa, în fine, o să-mi fac cafea mâine dimineața, nu mai fac acum.
care, by the way, vedeți că încerc în fiecare săptămână, duminică, să fac live, deci nu știu când vedeți vlogul ăsta, dar probabil duminică o să fiu live și putem să ne auzim. Depinde de ore, de obicei încerc să fac live-ul foarte devreme aici ca să fie pe la voi undeva de prânz. Pentru că diferența de fus orar de 9 ore e complicat. Hai să vedem ce mai găsim aici. Dacă tot, deci... I feel safe, motherfuckers. Așa, când pahare farfurii. Da, mă, nu, sunt chestii, frate, uite și aici și de gătit și tuci și butelii. Ia uitați ce sistem are ăsta. Uite așa se închide aici. Mai simt, ulu, cum era? Așa era, nu? Gata. Da. Da, mă, deci e echipat exact ca un Airbnb. Mi-era frică. Nu, văzusem și îmi părea rău. Gata. Vă salut de la cu Drija. Hai, mă bag la duș, vă pup, vă iubesc. Nu uitați să dați like, subscribe, comentariu și continuăm vlogul ăsta din oraș. Este a doua zi. Sunt în Barrio Santa Ana, adică în cartierul pe care l-ați văzut ieri. Eu aseară am stat la câteva beri și după m-am culcat, n-am mai făcut nimic. Băi, am văzut un copil cu armă. Am văzut un copil cu mitralier, a făcut stânga pe acolo. Stai așa. Stai așa să dacă trebuie să iau pe acolo. Nu, trebuie să merg drept. Așa. Astăzi mergem înspre centrul istoric de aici, din... Așa că încerc să văd dacă nu mai făcut copilul, să-l prind pe cameră. De aici, din San Salvador, nu mai, a fugit în partea aia. Oh, dar uitați ce coadă e aici. Buenas! Uitați ce coadă e aici la mâncare, cred că e ceva tradițional. Nu știu, e duminică, by the way, astăzi. Și de asta e posibil ca lumea să iasă, să mănânce, să una alta. Noi mergem în centru, probabil să fie și acolo diverse chestii, sper să vedem chestii mișto și pe acolo. Vă rog să dați încă o dată un like, un subscribe, un comentariu dacă doriți. Știu că mulți vă uitați de pe televizor. Nu e un efort mare dacă ați vrea să pe gașca moto. Dacă ați vrea să dați un like. Bă, nu știu ce se întâmplă pe aici, mă. Ce e dugheana asta, mă, unde am mai ajuns? Un șobolan mort. Nu e bine unde sunt. Cum vă ziceam și ieri, ăsta a fost un cartier foarte periculos. În momentul de față nu pot să zic cât de periculos sau nu este. Asta mi s-a dus cu știretul. E foarte liniște ce-i drept pe străzile astea. Poate și pentru că e duminică, poate și pentru că e prea cald. Sunt un pic dubioase străzile. Ce am înțeles, aici în jurul centrului istoric, cam toate cartierele sunt periculoase. Ciudat, deși ai zice, nu știu, că la noi, de exemplu, în București, față de centru vechi, cartierele sunt bune pe lângă și alea la periferie sunt mai periculoase, să zici, nu știu, Ferentari sau în partea cealaltă, foarte departe, pe la Piața Reșița, pe în partea aia, în Berceni. Hai să vedem pe unde trebuie să mergem, înainte sau la stânga, cred că la stânga. La stânga pe aici. E puțin ciudățel, dar sperăm să fie frumușel centru. Și voiam să vă zic că salvadorenii se mai numesc și guanacos, dacă nu mă înșel. Guanacos fiind în același timp și o specie de lama. Animalul lamă, dacă știți la ce mă refer, ăla care scuipă sau... Deci o mică biserică, o adunare. Y estar de continuo en continuo en la casa de Dios. Porque Și era acolo, era dubios rău de tot. În timp ce ne îndreptăm spre centru, vreau să vă zic, mă, până ce de ghine, mă ajuns pe aici. Stai așa. Vreau să vă zic că în 2001 a fost unul dintre cele mai mari, de fapt cel mai mare cutremur recent de aici din El Salvador. Mi se pare că a avut 7,7, atât a avut și al nostru în București. Cred că ceva genul, că a fost cam la fel. O să vă las acum o poză să vedeți cum arăta, deci în 2001, acum 24 de ani. O să vă las o poză să vedeți cum arăta orașul atunci după un cutremur. A fost fix anul în care s-a schimbat și moneda
moneda de aici. Înainte se folosea colonul salvadorez sau salvadorian și acum se folosește la buenas. Și acum se folosește dolarul american. E băiat sau fată, ziceți voi? Nu știu și nu contează și nu interesează pe nimeni, dar arată foarte buenas. Foarte dubios pe aici și miroase îngrozitor. Nu știu, nu cred că sunt într-o zonă prea bună după cum arată. Și pare fi un cimitir. Totuși sunt la vreo 800 de metri. Mamă, cum e pe aici. La vreo 800 de metri de centru istoric. Da, mă gândeam eu, bă, o fi fost vreun semn ăsta. Au schimbat moneda și au zis, bă, vă pierdeți identitatea. Bam! Cu tremur. Sau a zis, a schimbat moneda, n-a schimbat și... Schimbați și țara, frate. Construiți de nou totul. Mamă, ce e pe aici? Hola, buenas. Me gusta es. ¿Cómo se llama esto? Frijoles. Sí, muy bueno. Așa, mă, nu mai știam cum se zice la fasole. Știam că e fasole, gen un fel de... Ăștia mănâncă fasole așa, nu știu de ce. Mănâncă guacamole și... Hola. Mănâncă guacamole. Mamă, cum e pe aici. Și îți iau înainte. Oh, fuck. E o piață ceva. Hai să o luăm. Deci arată ca ultima. Mamă, bă, nu cred că sunt într-o zonă prea bună. Interesează pe cineva asta? Nu. Hai să vedem, deci trebuie să o țin drept și undeva trebuie să fac dreapta mai în față. Sper să fie totul ok. Deci suntem la vreo 700-600 de metri de centru istoric în momentul ăsta. Hai să vedem ce găsim. Cum arată piața asta? Pe aici. Nu știu dacă e piața normală sau vreo piață dugheană sau e piața de duminică și ar trebui să fie safe. Chiar nu pot să-mi dau seama, dar arată binișor. Trebuie să știți că aici în Salvador mi se pare că lumea e un pic mai reticentă la cameră. Cred că v-am mai zis asta și în vlogurile trecute și chiar și în vlogul ăsta, de fapt. Stai așa să ies și eu. Da, mă, nu pare ok piața asta. Era zona dinainte un pic mai dubioasă, dar aici pare ok. Aș lua și ceva, am și eu nevoie de ceva. Uite, arată bine mango asta. Asta l-a pus pe reportofonul ăla, pe megafonul ăla, unde are repetitivă că vinde usturoi. Aici să vând tot felul. Trebuie să fac dreapta undeva, dar nu știu unde. Da, e un peisaj ăsta, n-am nicio treabă, efectiv sunt singurul străin pe aici. Când văd o persoană dubioasă, știți ce o să fac? O să mă bag în seamă și o să zic spre centru istoric pe unde iau și eu. Cu toate că știu că undeva mai în față trebuie să fac dreapta. Dacă se întâmplă orice problemă, mai bine te bagi tu în seamă dacă se sesizezi că se va întâmpla ceva. Cel puțin la mine funcționează fiecare dată chestia asta. Nu știu dacă să fac dreapta aici sau mai în față, cred că mai în față totuși. Da, nu pe aici, nu e unde pe aici. O doamna cu umbrela în cap. Uite, astea sunt platanos, bananele care se prăjesc. Vedeți, nu știu dacă vedeți că arată un pic diferit față de bananele normale. Mamă, dar cum pute pe aici, bă, să-mi bag. Ce-or fi astea? Fai de capul meu, ce mirosuri. Mami, gata, bă, și-am ieșit din piață. Mamă, și ce e, mă, zici că s-a bombardat și că e Siria aici? Ce e aici, mă, frate? Mamă, pe unde trebuie să iau, bă, băiatule?
Pe aici oare? Băi, cringe rău de tot pe aici. Mi se pare mai dubios pe aici decât în zona în care stau, sincer. Clădire mișto acolo și s-ar putea să fie Biblioteca Națională, dacă nu mă înșel. E una dintre cele mai frumoase clădiri de aici, din San Salvador, din ce am văzut și eu pe net. Dar o să trecem prin față. Am salvat câteva repere prin centru istoric pe care vreau să le vedem. Uite, Nicușor a venit să schimbe și aici țevile de apă caldă. De-aia n-am băut apă caldă. Nicușoare? De-aia n-am apă caldă, tată. Uite, mai e un cauciuc acolo, nu cred că se face altceva. Ziceți și voi o părere, cum vi se pare că arată această capitală, cel puțin în imaginile astea. Încerc să nu tai. Sper să nici nu vă plictisească. Dar uite, v-am făcut pe plac multora care ați vrut să vedeți mai mult în față decât pe mine. Uite ce frumos e asta. Ia uite sutine. Pentru Daily Sugars sunt bune astea. Să vedem. Pe unde se iau, mă? Pare că se amenajează, mă, pe aici, dar oamenii n-au nicio treabă. Parcă e un pic de vestul sălbatic, așa. Parcă sunt niște oameni aruncați într-o zonă nouă, în ghilimele. Nu știu, așa mi se pare că sunt oameni care parcă nu prea aparțin locul ăsta sau nu au nicio treabă cu locul ăsta. De cald e. Se iau prin față pe acolo și cred că în dreapta, că se mai vede o biserică mișto în spate pe acolo. Și probabil că așa ar trebui. Mamă, cât de cald a început să fie. Ziceam că e bine, dar e praf. Bă, voi știți că țara asta, uitați-vă cât de bine și cât de ucil se merge pe stradă. Vă imaginați că acum 7 ani pe aici se pușca lumea și era gen haos total? Ce înseamnă dictatura, bă, băiatule? Pentru că mulți îl consideră un dictator. Pe acest... Oh, ia uite ce frumos e asta. Nu mai plânge, prietene, că se va întoarce ea la tine cândva. Nu știu dacă se poate intra pe aici. Se va întoarce ea la tine. Wow. E duminică, băi, zi de mers la biserică. Hai, mă, băiete. Totul va fi bine. Da, frumușică biserica asta. Nu știam de ea. A, și aici? Ce? Sagrada Corazon. A, Mercado, e piața, am crezut că e stadion. Că legat de stadion. Legat de un stadion. Asta mai e o chestie interesantă. N-am un stadion până apropiere să vă zic. Dar asta este prima țară, cred că și singura, care a pornit un război din cauză sau datorită, e mult spus, nu, a pornit un război și ca motiv de pornire războiului au găsit un meci de fotbal. Hai că o să vă povestesc acum, în timp ce mergem spre centru, un pic. Prin 1969, dacă nu mă înșel, sau 68, se jucau preliminările pentru că s-a arătat stadion, de-aia mi-a venit să vă zic chestia asta. Se jucau preliminările pentru campionatul mondial din 70. Primul meci, războiul poartă denumirea, dacă vreți să căutați, de războiul fotbalului sau războiul de 100 de ore. Uite, aici m-aș fi tuns. Și se numește așa pentru că în timpul calificărilor, bine, cumva meciul de fotbal a fost doar un trigger pentru a începe chestia asta. Se juca o baraj între Honduras și El Salvador. Nu știu dacă știți, dar între Honduras și El Salvador au fost tensiuni foarte mari. De ce? În primul rând, economice, teritoriale, tot felul. Pentru că Honduras are o suprafață de vreo, nu știu, cred că e de vreo 5-6 ori mai mare decât El Salvador. Și ăștia aveau în perioada aia și cred că și în prezent au cam același număr de locuitori. Și atunci când s-au împărțit
teritoriile. Ăștia s-au considerat neîndreptățiți pentru că erau prea mulți și prea puțin teren care putea fi lucrat pentru numărul de locuitori pe care îi aveau, desigur. Așa că ce s-a întâmplat? Te-am găsit un parc aici frumos. Hai să intrăm și noi să vedem. Bă, e frumos aici. Ce s-a întâmplat? Cum caută Marco acum un loc să stea la umbră și nu cred că va găsi. Ce s-a întâmplat? Foarte mulți din salvadorini, mai exact în jur de vreo 3 milioane, au... cum să fac asta? Au plecat să muncească în Honduras. Și asta se întâmpla undeva în anii, să vă zic, cred că înainte de perioada asta, nu știu, anii 50-60, ceva de genul. Bă, dar n-am un loc de umbră să stau și eu pe aici. Uite ce frumos e centrul ăsta reabilitat. Trebuie să mă pun aici să vă povestesc un pic, că am încotro. Bun, sub steagul păcii. Ce steag e aici? Cred că e steagul Salvadorului. Uite, mai e Cuba, Costa Rica, sau ce sunt acolo? Costa Rica, nu văd că nu sunt fluturate. Bun. Oamenii munceau. Cumva și în momentul de față economia e tot așa susținută. Salariile sunt foarte mici aici, ca să faceți o idee, în jur de, nu știu, 100, 200, 300 de dolari. Și după cum ați văzut sau să vedeți și în vlogurile pe care o să le filmăm aici, prețurile nu sunt cu mult mai mici decât în România. Deci înseamnă că ei trăiesc cumva în poverty, în sărăcie, da? Da. Situația stă în felul următor și probabil o să vă sune cunoscut. În jur de vreo 3 milioane de salvadoreni sunt plecați în afară să muncească. În afară însemnând pentru ei aici Statele Unite. Deci se pompează bani de la oamenii care muncesc în state și trimit aici familiilor. Probabil că vă sună cunoscut. Sau, mă rog, era mult mai comun în trecut și la noi, dar încă e. Referitor la meci. Fiind tensiunile astea între cele două țări, acum că au picat și la barajul Petromondial, vă dați seama, un prilej de a fi haos mult mai mare. Când s-a jucat primul meci tur, adică meciul tur dintre El Salvador și Honduras, meciul s-a jucat în Honduras, pe stadionul, cred că din capitală. Atunci a câștigat Honduras cu 1-0. Și a coincis cumva în ghilimele deplasarea El Salvadorului acolo cu o greva profesorilor, nu știu exact care era situația în momentul ăla, avea să anii, cât am zis, 69, da? 68, 69 pe acolo. O greva profesorilor, ce făceau ăștia? Pe vremea aia aruncau cuie, frate, pe drum ca să facă lumea accidente, să facă lumea pană, să blocheze traficul, orașul, etc. Nu știu ce trafic era în Honduras în perioada aia, în capitala Hondurasului. Ce e drept este că una dintre victimele cuielor, una dintre mașini a fost fix autocarul naționalei El Salvador. Mă rog, toate bune și frumoase, s-a desfășurat meciul, Honduras câștigă, cred că e fix, e fără un sfert. Da, au sunat alea și a s-a oprit fântâna. Câștigă Honduras, primul meci 1-0. Returul se va juca în El Salvador. Și hai să o luăm un pic la pas și povestim în continuare. Și clădirea asta este, după cum vă spuneam, biblioteca națională din El Salvador. De acolo am venit din direcția parcului și acum o să o luăm pe, cred că pietonală e aici, da, pe pietonala asta frumos amenajată, nu o să vă mint, din bani europeni. Uitați cât de frumos arată Biblioteca Națională. E mai mișto decât la București. Glumesc, nici n-am intrat în aia, ar fi așa ipocrit să zic că e, nu știu, la exterior arată bine, îmi place. Și ne îndreptăm către, cred că asta e Catedrala Mitropoliei, ceva de genul, se numește și la ei, și acolo cred că e Palatul Național. Deci suntem fix în centrului. Și ca să continuăm povestea, 15 iunie are loc returul în El Salvador, returul meciului, pentru că și în perioada aia se juca tur-retur. De fapt, da, și în perioada aia se juca tur-retur, dar o să vedeți imediat că erau un pic diferite. Cred, din ce am citit, cred că erau diferite. Pentru că 15 iunie domnii din Honduras au fost primiți foarte bine aici în El Salvador. Mai exact, suporterii din El Salvador au dat foc hotelului în care au fost cazați ăștia, cum se numesc, jucătorii
din Honduras. Și au ars toate steagurile din oraș, pentru că, cum vedeți, sunt și acum, erau steaguri cu toate țările din Central America. Uite, pe aici e intrarea în bibliotecă. Bă, cât de frumos arată, ești nebun? Bine. A știut Buchele să facă un de-ăsta instagramabil. Uite, pac. Ia vedeți. Pac. Da. Toate astea bune și frumoase. Meciul s-a jucat, vă dați seama că nu era cu Fandosel pe vremea aia. S-a jucat meciul. El Salvador câștigă cu 3-0 și te-ai fi așteptat, conform regulilor din prezent, să se califice, pentru că aveau mai multe goluri marcate decât ceilalți. Au bătut mai clar, da? Uite, Palatul Național. E multă umbră acolo și e multă lume. Și aici e Mitropolia. Cred că Mitropolie e. Sau catedrală. Ia asta să nu vă zic eu prostii. Să mă uit eu pe Maps. Da, Catedrala Metropoliei din San Salvador. Sau Metropolitana. Și aici este în memoria lui Benemerito, capitanul general Gerardo Barrios. Barrios înseamnă în cartiere. El Publico, da bine, asta era numele lui. Asta era ca un off-topic. Să mergem și încoace. Bun, s-a câștigat cu 3-0. Haos, nebunii. Am uitat să vă mai zic ceva. În primul meci, de bucurie, suporterii din... Deci în meciul tur, da? De bucurie, suporterii din... Să mă pun un pic aici. Suporterii din Honduras au dat foc stadionului, frate. Dacă vine să credeți că e posibil așa ceva, au dat foc stadionului și au murit foarte mulți oameni. Bun. S-a terminat meciul ăsta. Cred că regulamentul pe vremea aia, nu știu dacă asta vreo știe, singur cântă sau ceva, nu contează, fetele de acolo ziceți voi. Sunt ce trebuie, sunt ce trebuie. Se filmează și ele ceva. Fac TikTok-uri. Bun. Se decide să se joace un meci cum ar veni pe teren neutru pentru a se decide care se califică mai departe. Și atunci s-a jucat meciul în New Mexico. Un meci pe teren neutru, unde vă dați seama că au făcut deplasarea foarte mulți oameni și de aia și de aia. S-a terminat meciul cu un scor de 3-2 și acolo a început haosul. Bă, haos total. Mai exact, da, 3-2 pentru El Salvador. Deci, cred că Hondurasul a fost cea care a rupt alianțele pe care le aveau, a închis granițele. Problema care era? Foarte mulți El Salvadorieni aveau terenuri pe care le munceau și zone. Uite, aici este piața universității și astea în lucruri. Uitați frumos arată și clădirea asta. Aveau terenuri la granița cu... din Honduras, da, El Salvadorieni care stăteau în Honduras și aveau terenuri la graniță, pentru că erau probabil altfel împărțite înainte și prin trasare ei au picat teoretic cu terenurile în țara celorlalți, dar cu naționalitate de dincoace. Cumva statul din El Salvador le-a dat 5 ani drept ori să-și ia cetățenie de Honduras, ori să se întoarcă la ei în țară. Vă dați seama, terenul muncit acolo toată viața, nu le era ușor, mai ales la vremurile alea, chiar nu era ușor. Bă, frumoasă catedrala asta. Ce s-a întâmplat? Asta, s-au închis granițele și așa s-a început un război care a durat 100 de ore, după cum spune și numele, cred. Și tensiunile dintre cele două țări au ținut cam 10 ani. Adică nu se putea trece într-o țară în alta. Timp de 10 ani nu și-au putut vizita rudele care au blocat în țara cealaltă și invers. Și în 1980 mi se pare că a fost ceva tratat de la, nu știu, din Peru, cred că de undeva, din Lima, parcă din Lima, tratatul de la Lima, ceva între țările astea din America Latină. Gata și cu povestea asta. Hai să căutăm un loc interesant să bem și noi o cafeluță. Hai! Se tot uita la video. Hai să o luăm și pe aici. Gata cu poveștile de istorie, pentru că după cum v-am mai tot obișnuit, mie nu-mi place să prezint, nu-mi place. Știu lucruri, citesc, mi-e drag, dar n-am cea mai bună metodă de a le prezenta. Pentru că contentul meu e totdeauna rău și așa. Nu-mi place să organizez cumva structura, să-mi tai ideile, să fac o poveste, deși îmi place să văd la alții. Cum vă ziceam și cum v-am tot zis totdeauna, cei de la Cristi, de fapt, de la Cristi și Ralu, mi se pare că prezintă cel mai interesant și captivant.
din punct de vedere informații și sunt mai multe canale care oferă, dar mi se pare că la Cristi e tot timpul captivant prezentat. Deci te pup unchiule, respect. Hai să vedem pe aici. Mă, pietonal asta arată foarte, foarte bine. Și cred că o să arate foarte bine în câțiva ani. Incredibil cum în 7 ani sunt? 6 ani, parcă în 2019 a fost ales ăsta. A reușit să schimbe atât de mult țara asta. Gândiți-vă că țara asta avea criminalitate de 100 de ori mai mult decât avem în România. Știu că poate e greu să vă luați repere pentru că nu, poate în România nu simțiți neapărat, dar faptul că sună de 100 de ori mai mult se pare huge. În momentul de față zic ăștia că ar fi cea mai sigură din America Latină sau din America Centrală. Lucru fals din punctul meu de vedere, pentru că deși e totul strict aici, încă mai sunt situații din astea care scapă de sub control. Aici e o cantină, ceva din asta centrală. Băi, știi ce aș vrea să caut, dar nu știu dacă există în acest centru un rooftop. N-am mai fost la un rooftop de mult. Ia asta să vedem. Ce frumoasă e și piața asta, bă, e foarte multă lume prin centru. Care, mă rog, oricum e micuț. Dar e ceva aici. E Teatru Național ăsta. E coada la intrare. Bă, se culturalizează oamenii, bă, în El Salvador. Top, top, top. Hai să vedem dacă găsesc un rooftop, să caut pe Google. Ce frumoasă e piscina asta. Piscină, doamne, frântenică. Și că piscină. Estacionamento Morosante, e parcare publică. Huge. Bă, uite cât de frumos e pe aici orașul ăsta. Superb. Stați să caut dacă găsesc cafenea, ceva. Rooftop, ar fi frumos. Dar nu văd așa, cel puțin pe aici. Cafe quesadilla tipica. Pare că ar fi aici o cafenea, rooftop. Sperăm. Uite și scrie rooftop, nu știu ce. Am căutat și eu pe Maps, am dat click și am găsit ceva. Hai să vedem. Nu, dar pare închis pe aici. Momentan sunt în rooftop cu un etaj. Hai să vedem, poate n-am mai sus. Din 1959? Bă, da, mă. Deci dinaintea războiului. Bă, dau aici? Uitați-vă un pic. Dau cu capul în asta. Că mă duc la baie prima dată și glumesc. Hai să vedem cum arată. Dacă avem și noi un viu. Mamă, avem fix în piață. Buenas! Buenas! Unde să stau, mă, și eu? Stau aici. Cred. Hai să ne așezăm aici. Dar rooftop-ul nu e chiar așa. Stați așa să vedem un view. Îmi place, cred că se poate. Cred că se pot. Cred că se pot deschide umbrele astea, pentru că aș vrea să am un pic de view aici. Cinemectrio. Cred că e cinematograf ăla. A fost cinematograf, aici e teatru. Metropolia mai încolo. Băi, și aici o să închidem vlogul, dar mai întâi să vă arăt niște prețuri la cafeneaua asta. Comandăm ceva și închidem vlogul de la masă împreună. Și cam așa arată meniul, astea sunt prețurile. Mi-am comandat un frozen cafe y caramelo. Nu știu de ce zice frozen și de ce nu zice, nu știu, înghețată sau ceva, dar în spaniolă. Și un marchesote bizocchio, un desert gen, o pâine burete tradițional, nu știu, să vedem imediat când vine. Gracias. Bă, și acum, mă, ce bine arată asta. Gracias. Bun, ce avem și pai. Hai să gustăm asta. Deci este cu înghețată, gheață și caramel, un pic de caramel. Bă, puneți doar un pic de caramel, că evit zahărul. Eu care mi-am luat prăjitorul, chec, ce e asta? Hai să vedem.
Top rău de tot asta. Și nu e dulce, îmi place. Și asta nu mi-era foame, dar am să încerc ceva tradițional. Bă, dar asta se mănâncă cu mâna, mă. Ce să mănânc? Mă chinui cu furculița aici, mă. Hai, mă, lasă. Nu, pâine, burete, chec, gen, X. Asta a fost vlogul. Vă mulțumesc că m-ați uitat la mine. Vă reamintesc că dați like, subscribe, comentariu. Vă iubesc mult de tot. Vă pup. Pa! I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.